Dis de dimineață, micii și mari fermieri l-au întâmpinat pe Florin Ionuț Barbu, ministrul Agriculturii și Dezvoltării Rurale, la stația de pompare din comuna Vlad Țepeș. În urmă cu un an, autoritățile au dat în folosință stația de irigații care alimentează atât județul Călăraș, cât și județul Ialomița. Asigură apa pentru 75.000 de hectare. E o componentă reabilitarea acestei stații. A doua componentă se referă la cele două stații plutitoare din nișa de la Dunăre, de la kilometru 3 pe care împing apa pentru această stație, și a treia componentă, 29 de kilometri de canal prima dată. La al doilea proiect care a demarat luna trecută, facem diferența până la 194 de kilometri, adică 165. La finalul amenajării, 194 de kilometri vor fi străbătuți de sistemul de irigații. Putem spune la finalul ei că amenajarea asta Gălățui Călăraș nu va mai avea niciun metru de canal nereabilitat. Deci 194 de kilometri, asta înseamnă cam drumul de două ori până la București. Dus și întors și nițel, da, fără probleme. Și încă o mică stație SRP Independența, mult mai mică, pe 0,4 kV. Dar... Câte suprafață de organizații, infrastructură secundară, deci, sunt proiecte depuse? În Gălățui Călăraș sunt 15 OAI-uri acestea, care din 71.000, atât 71.000 de hectare sunt pe Călăraș, 4.000 sunt pe vecinii de la Ialomița, avem 15 OAI-uri care au cam 57.000 de hectare și ar mai fi două în procedură de înființare. Călărașul are cea mai mare suprafață care se reabilitează, 341.000 de hectare. Și toate și investițiile sunt în lucru. Vă mulțumim pentru să aveți grijă de ele și să le gestionați bine. Că deodată făcute trebuie și gestionate. Da. Să nu le mai distrugem. Deci investiția merită, nu? Ne permite să pornim una cât stăm de... Sigur. Da? Băieții, dați-i drumul de 3. Personalul stației de pompare au făcut câteva probe de față cu autoritățile pentru ca acestea să poată vedea modalitatea de funcționare. Mai mult, Florin Ionuț Barbu, ministrul Agriculturii și Dezvoltării Rurale, alături de președintele Consiliului Județean Călăraș, Vasile Iliuță, și politicieni, au coborât în camera tehnică, acolo unde preț de câteva minute le-au fost prezentate detalii tehnice privind aparatura. E cineva la motor acolo? Ce este mai important? Avem temperatura bobinajului pe care ne-o arată, avem presiunea apei în lagările, ungerea se face la acest tip de pompă cu apă, avem temperatura și senzorul de vibrații. Oricare din acestea avem condiție și sau, care din ele nu a dat bine, arată dăm tot, afară. Tot, consumul, și tot, dă afară, consumul. Da? Bravo! La amenajare în 2019, când s-a lansat cele două nave plutitoare și acest sistem, cred că nimeni nu dădea nicio șansă că să mai poate reabilita acest sistem de irigații. În momentul de față, vedem că aproape 90.000 de hectare pe o singură amenajare sunt în reabilitare, o parte finalizată. Ministerul Agriculturii și statul a adus apă pe infrastructura principală. Ministerul Agriculturii pune la dispoziție 400 de milioane de euro pentru infrastructura secundară. Aici fermierii îndemn și... Singurul lucru pe care noi putem să-l mai facem, să le dăm sprijinul necesar să acceseze acești bani. Iar instituțiile din subordinea Ministerului Agriculturii vor da toate avizele în cel mai scurt timp pentru a putea accesa acești bani. Este păcat ca în România să nu irigăm această suprafață pe care, bineînțeles, Dumnezeu ne-a lăsat-o, așa cum am spus mai devreme. Pentru că la nivel național se încurajează zootehnia, ministrului i-a fost prezentată o fermă de bovine din comuna Vâlcelele. Administratorul fermei i-a expus ministrului problemele pe care le întâmpină în acest moment în ceea ce privește echipamentele. Când se dă drumul acum la următoarea tranșe, suntem nevoiți, suntem nevoiți ca să mai accesăm un proiect, că trebuie să înlocuim toate echipamentele care deja s-au căpătat uzură. Este pentru prima oară când programul național strategic în zootehnie împărțit pe sectoare. Adică dumneavoastră, dacă vreți să depuneți pe bovine, aveți față separată pe bovine. Am reușit să luăm prin Banca Europeană de Investiții, prin Fondul de Modernizare, 500 de milioane de euro. În două săptămâni vom lansa acest program. Fiecare fermă, fiecare procesator din România poate depune pe fiecare punct de lucru, independență energetică, practic, partea de consumator. În cadrul proiectului are grad de intensitate 100%, fără cofinanțare, și dacă reușim să atragem acești bani prin 500 de milioane de euro, suntem în discuții pentru
a solicita încă o dată către Fondul de Modernizare și Banca Europeană de Investiții încă 2 miliarde de euro pentru independență energetică. După o scurtă conversație cu crescătorii de bovine din județul Călăraș pe teme legate de noile reglementări, autoritățile s-au îndreptat către o fermă avicolă din comuna Ștefan Vodă. Sistemul este de găini ovătoare în volieră și, bineînțeles, pe jos. Capacitatea ei este de 28.800 de păsări ovătoare. Valoarea investiției se ridică undeva la 920.000 de euro, dintre care 80% sunt subvenționate de către dumneavoastră, iar 20% de noi. Autoritățile județene au ales acest obiectiv datorită programului de susținere pentru activitate de reproducție în sectorul creșterii păsărilor. Administratorul fermei, un tânăr călărășan, a accesat fonduri de peste 700.000 de euro de la Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale. Și sperăm ca, să zicem, în martie să finalizăm tot, să fie gata la cheie și să putem să ne bucurăm de investiția făcută și să-i dăm drumul, să găsim parteneri căruia să-i vindem, bineînțeles, ouăle. Le vindem, cum să nu le vindem? Sperăm să găsim. Dacă nu găsiți, găsiți Ministrul Agriculturii și Casa Unirea. Le integrăm în Casa Unirea. Ar fi perfect. Bravo, felicitări. Mulțumesc frumos. Și sperăm că din 2024, eu, pe lângă programul de parte de reproducție la porc, unde sunt în construcție aproape 56.000 de locuri de cazare și pe parte de pui sunt aproape 9 milioane de locuri de cazare din proiectele de lansate, 220 de milioane pe parte de reproducție de porc și 100 de milioane pe parte de reproducție de pasăre, inclusiv ouătoare. Vrem să lansăm anul viitor încă 100.000 de locuri de cazare pe parte de porc, de reproducție și, bineînțeles, încă 20 de milioane pe parte de pui. De anul viitor, această fermă va avea o capacitate de 28.800 de locuri de cazare.